Bun, sunt Adi, el este fratele meu, Da, Titi, normal. și facem un vlog, povești de groază. Titi, te rog frumos, poți să începi tu? Nu, poți să începi tu? Bine, ți-e rușine? Un pic. Bine, așa fac eu. Hai, spune. Începe, deci. A fost vreodată o fată. Era o casă la pădure. Ea stătea acolo cu sora ei. O chema pe sora ei Maria. Și pe cealaltă care se spunea acum Ioana. Și Ioana mereu seara auzea zgomete. Da, că țipa, făcea așa Și după asta ea zicea lui Maria, Maria, s-aude ceva, face Și Maria nu credea, nu mai mă păcălea, să mă sperii eu. Și Ioana zicea, nu vreau să te sperii, nu vreau să te sperii. Și zicea, nu mă crezi, Mario, dacă tu ești sora mea, nu mă crezi? Uite, am și eu la câinile la namica. Și după asta, iar a auzit și Maria, a bătut în geam, cu pumnii tare, s-auzea, tu, spune. După va trebui să facem vlog cu casa bântuită. A, da, și după asta să facem vlog cu casa bântuită, uite, aia, de acolo. O vedeți? Aia. Să facem Dracula. Așa se numește casa lui Dracula, că seamănă cu Dracula. Casa. Și m-a rupt o leacă de asta, n-are mică, v-am tot că facem vlog cu casa lui Dracula. Doi, cornul și picioarele. Bă, nu mai mă speria! Eu zic că și povești de groază, lasă, că mâine o să vedem. Seara o să facem. Și cum tu a rămas, așa. Și a bătut în geam, tu. S-a speriat și Maria, după asta a căzut, s-a înroșit la față, nu mai putea să mai vorbească, că s-a îngălbănit. Și era frică, i-a dat sora ei, Ioana, o leacă de spirit pe față, o leacă de apă rece să bea, cum a spus Titi. Și după asta, tot făcea zgomete. Toată ziua n-a putut să culcă. Și ziua și seara, că s-a dat și ziua și nu ieșea de casă. Și... Atât, mă las să spun și eu? Da. Și după asta, cum să spun, era frică la amândouă, foarte tare. Și ea chema pe cineva, pe vărul lui, unul Daniel. Și el a venit, că și-a văzut pe Ghici. Mireasa din Carpați. Fără cap. Wow. E real? Bă, sau e fals? e real, am pelat de găină. Și ăla când a văzut s-a speriat, a fugit. Dar Mireasa Fără Cap a fugit după el, a omorât. S-a speriat! Te-ai speriat, Peleacă? Da, bă, m-am spărat până am dus până la coadă. Ce glumă amuzată. Bă, da, să zice povești noaptea de groază și să vină cineva. Cred că ne stă inima, bă, fratele meu Titi. Cel mai tare frate am. Și cum a rămas? Și după asta când a văzut fetele, a ieșit. Normal că Mireasa l-a văzut și a fugărit și pe ele. Și, cum să spun, cam așa mi-e frică să spun. Cred că nu o să mai mănânc că s-a ajutat la pielea de găină. L-a mâncat. Bă, l-a omorât de tot, nu mai era nimenea. Și casa aia nu mai a locuit nimeni, a sfârșit. Acum tu ești Titi, poți să spun. Mai spune tu încă unul. Nu, Titi. Între una. Spune orice poveste. Poți să inventezi, măcar spune și tu, te rog. Scurtă, nu căta, spune.
spune, Hai, Titi. mai știi povestea atunci când am fost în Valea aia? Atunci Da, spune. Și Spune-o. mi-a apărut mireasa în față. Spune-o. Spune că știi că a apărut. Știi Ia. că după asta noi am fugit, știi? Spune-o. Uite și Cred tu că în dacă cameră. voi nu ați văzut vlogul, o să-l vedeți acum dacă Dacă mă nu- căutați. Da, noi abia ne-am apucat făcut- de vlogul. făcut un Atunci vlog. n-a filmat. N-a De filmat. mult. De mult, aveam un cont, nu mai știu. Avem un cont vechi. Eu aveam acum un an. Aveam un cont vechi, dar nu l găsiți. Adi Boss, bară, șeful vostru. Ziceți? Și uite, noi ne-am gândit să plecăm până în Valea aia, să ulăm niște struguri, iar era noapte. Atunci Era, era struguri făcuți. scuze că te rup, era ceasul, să vă spun eu clar. Era 12 noaptea. Nouă, dacă îmi se face poftă de sucul, noi mergem la... Nu câtează orele la noi, noi mergem. Noi acum când filmăm, ceasul este... Vreo 8 sau 7. E 7:55, aproape 8 fără 5 minute. Mai aș vrea să spun și o poveste. Da. Și Îmi cer ne-am scuze gândit că te-am să ne întrerupt. ducem să ulăm struguri. Da? Și cum mergeam noi frumos, cânta cucu, noaptea, știți că mai cântă, de când de când. Știu. Acum chiar am perea de o găină. pisică neagră. Bă, chiar am perea de găină, oameni buni, nu mai pot de frică. Ia uitați, și am văzut o pisică neagră. Nu ne-am gândit ca să facem 3 pași în spate și să scuipăm. Că știți că dacă faci 3 pași în spate... Nu mai ai o- ghinion. Da, nu mai ai ghinion. Dacă Și stai când să am leacă. mers, bam, Când mireasa în fața noastră. Când trece... Mi s-a făcut pielea de găină, Hai. mie era să-mi stie inima pe loc. După- Am luat o viteză de jum, După ce termină el povestea, să vă spun și eu ceva. Pot să spun. Și după am luat-o prin fie, prin aia am luat o roată, prin pădure. Că eram la altă casă, nu eram pe asta. Am cumpărat-o acum, nu mai țin minte. Un an, cam Da. așa. Da, cam Acum așa. un an sau un an jumate, cam așa. Și după ne-a fugărit. Ne-a fugărit, apărea în fața noastră, noi o ulam încolo, apărea în fața noastră, după nu a mai apărut de atunci. Și când vedem, dita mai omul înalt, cu coarne, Avea- și roșu la față. Avea omul vreo 3 metri, era foarte înalt. Era cât stâpul ăsta, dacă vedeți de aici, de jos, până în sus, de tot. Era foarte mare, coarne lungi. Noi pe lângă el și eram mai mici, până aici ajungem și El era foarte mare. Bă, ce sunt și țari. ne-a fugărit când ajungem acasă. Nu mai puteam. Da, dar Eram extenuat. și când am ajuns acasă, cred că tu nu mai țin minte, ghici, am văzut la geam și am spus ție, am văzut monstru cu ochii roșii, pisică nu era. Și a făcut așa, adică că ne omoare și a bătut în geam o lavă jumate de oră. Și mai ai de spus? Nu. Sfârșit? Da. Să vă spun și eu ceva. Când trece o pisică așa pe sosea, Neagră. când trece o pisică pe sosea așa neagră, când trecem în fața voastră, voi trebuie să faci 3 pași înapoi. Dacă nu aveți ghinion, poate să apară, da, să apară și mușchi în fața voastră, să vă certați cu cineva. Îți zicem acum o poveste din copilărie. Da. Tu cred că nu știi, dar știu eu. O poveste de copilărie. Ce zice? Nu știu ce zice sora mea, dar lasă. Acum nu mai mă duc. O poveste de copilărie. Bă, eram eu odată când eram copil cu vărul meu, unul... Dani. Și eu aveam 6 ani și el avea 7 ani. Bă, frate, vărul meu mai mare, unul Vali, m-a pus să mă bat și eu cu el, să ne jucăm la bătaie, să ne luăm. Bă, și noi ne-am luat la bătaie, ne-am luat. Și eu
n-a început vlogul. Prima dată ne-am bătut o leacă, după asta ne-a filmat. Și după asta... Uite tu, Titi. Lasă-l. Ăla a fost câinele meu. Nu vine frică de mine. A fost câinele meu. Și așa. Și ne-am bătut noi, a filmat, ne-a bătut, ne-a fugărit. Dar, nu Dari. Mă zic, ce știu un Darica. O, trebuie să dă cu bolovani, câine, lasă câinele pe aceea. Unul, mă nebunește unul, Dari. Și el văr, mi-a așa pe canal nimica. E și el văr. Dar Dani. E văr de văr, nu? Da. Ăla, da. Dani, lasă așa. Ăla, Dani. M-a dat cu capul de... Cum zice? Adi, îmi cer scuze că te întrerup, dar mi s-a făcut poftă de sarmare. Sarmale. Asta-i poftă, lasă că mâncăm și noi acum după ce facem vlogul ăsta. Și... Cum zice? Stai cu minte. Stai cu minte. Și noi acum o să facem... După ce termină vlogul, să mâncăm. Bă, stai cu minte că se ia oamenii ăștia din nou. Bă, stai cu minte, te rog, stai cu minte. Și după asta... Stai cu minte, că se ia oamenii de noi, nu mai fi prost. Gata. Gata, chit, gata, stai. Și după asta... Ne-am bătut, m-a dat cu capul... Eu mă duc o leacă așa să fie mai frumos, mai așa. După asta am oprit și o leacă. După asta m-a dat cu capul de... Scundra din aia mică, bă, îmi dă cu bolovan în cap. Stai, nu, fugi-mă o leacă. Fugi-mă o leacă, dă cu bolovan în mine. Și după asta... Titi, stai cu minte. Te spulu tata, Titi, să te bată. Stai cu minte. Și noi după asta... Ne-am bătut noi. El m-a dat cu capul de o secundă subțire, dar nu mă durea. Și după asta eu m-am înevat, i-am luat căciula de cap. Și la urmă, când stăteam în filmarea, l-am bătut rău. Rău. Mă treabă și pe el. E adevărat? Nu. Da. Nu mai făcea glume. E adevărat? Spune-o, te m-a dat. E adevărat? Nu mai făcea glume. E adevărat. E adevărat. Ui! Să îmi cer scuze dacă vă fac scârbă. Șobolan mort. Mască. Bă, șobolan mort, că mașina o te fac. Și cum vă spuneam, stai cu minte, Titi. Titi, stai cu minte, că te spun tata. O să facem 24 de ore, nici ca așa, că nu sunt copii. La casa asta o să facem 2-3 ore, stăm în ea. Bă, cine dă bolovan? Stăm în ea. Ce față mi-a făcut, da, o să fie de groază la casa asta. Până să terminați povestea, că m-am bătut cu vărul meu, Dani, sfârșit. Titi! Aici se încheie vlogul. Nu ți-am spus, mergem la strugure. Nu mergem. Hai, Titi, cu mine, te rog frumos, fratele meu. Mă duc acasă. Păi ca să nu ieși la mine, haide. Mergem o leacă până să ne plimbăm până aici măcar, să ne plimbăm și noi. Mergi? Adi, ia-l îndins. Hai că bă. Bă, hai să mănânc și eu un strugăr, te rog. Mergi? Nu vreau să meargă. Acea, la revedere, eu sunt Adi. Și el e fratele meu. Titi Barosanu! Titi Barosanu și eu sunt Adi. La revedere, pa, pa.